Salutare! Bine ați venit pe canalul meu Repriza de Artă. Sunt Ada Lorena Muntean, profesor de educație plastică și azi voi răspunde celor mai frecvente întrebări despre renaștere. Până la finalul acestui episod veți învăța care sunt caracteristicile acestei perioade și veți cunoaște cei mai importanți artiști din renaștere. Haideți să începem! Ce este renașterea? Renașterea reprezintă perioada de înflorire culturală și artistică din cele mai multe țări din Europa între secolele XIV și XVI. A apărut întâi în Italia, datorită dezvoltării timpurii a orașelor, iar apoi s-a extins și în alte părți ale Europei, precum Germania, țările de jos, Spania, Franța și Anglia. Renașterea s-a manifestat în literatură, pictură, sculptură, arhitectură și muzică. Care sunt caracteristicile renașterii? Umanismul este piatra de temelie a renașterii. Gânditorii au început să pună accent pe dezvoltarea armonioasă, nu numai a spiritului, dar și a corpului uman, lucru care în perioada medievală era de neconceput. Astfel, în centrul studiilor științifice și artistice s-a situat omul. În artele plastice, figura umană solemnă, îmbrăcată în draperii grele care ascund corpul, este înlocuită de corpul uman, redat armonios, real, încadrat în timp și spațiu, iar fundalul monocrom al picturilor este înlocuit de elemente de perspectivă. Toate aceste preocupări au dus și la descoperirea desenului anatomic și a portretului. Care sunt cei mai cunoscuți artiști din renaștere? Care sunt cele mai cunoscute opere? În perioada renașterii au fost create un număr foarte mare de opere pe tot întinsul Europei. Cu toate acestea, am selectat un număr de 10 dintre cele mai cunoscute picturi și sculpturi care să vă ajute să cunoașteți și să înțelegeți mai bine acest fenomen cultural. Capela Sixtină din Vatican, de Michelangelo. Capela Sixtină cuprinde o serie de picturi cu scene biblice, profeți și sibile. Printre cele mai cunoscute sunt Facerea lui Adam și Judecata de apoi. Cina cea de taină de Leonardo da Vinci. Cina cea de taină este o pictură murală care reprezintă ultima cină a lui Iisus Hristos cu ucenicii săi. Aceasta se găsește și acum în fosta sală de mese a Bisericii Dominicane Santa Maria del Grazie din Milano. Gioconda sau Mona Lisa de Leonardo da Vinci. Pictura reprezintă un portret de femeie cu o expresie gânditoare și un surâs abia schițat, misterios. Este considerată cea mai renumită operă din istoria picturii. În prezent, tabloul este expus la Muzeul Louvre din Paris. Nașterea lui Venus de Sandro Botticelli. În această operă este reprezentată nașterea zeiței Venus, care conform legendei s-a născut din spuma mării ca femeie matură. Pentru portretul zeiței, Botticelli a avut-o de model pe frumoasa Simonetta Vespucci. Lucrarea se află expusă în Galeria Uffizi din Florența. Pieta de Michelangelo. Pieta o întruchipează pe Fecioara Maria, ținând în brațe trupul lui Hristos după răstignire.
Această faimoasă operă de artă se află la Vatican, în Bazilica Sfântului Petru. Școala din Atena de Rafael Sanzio. Aceasta este o frescă a cărei subiect este filozofia, filozofia Greciei antice. În centrul compoziției sunt redați Platon și Aristotel. Imaginea a fost mult timp considerată ca fiind capodopera lui Rafael și întruchiparea perfectă a spiritului clasic al renașterii. Soții Arnolfini de Jan van Eyck. Pictura aceasta este probabil cea mai cunoscută dintre lucrările artistului flamand Jan van Eyck. Ne sunt prezentați cel mai probabil un negustor din acea perioadă alături de soția lui. Camera plină de obiecte etalează bunăstarea soților. Purtarea crucii de Hieronymus Bosch. În această pictură în ulei îl vedem pe Iisus Hristos purtându-și crucea, fiind înconjurat de mai multe personaje grotești pictate pe un fundal întunecat. Autoportretul lui Albrecht Dürer. Dürer a fost un pictor german, creator de gravuri și teoretician al artei, una din personalitățile de seamă ale istoriei artei universale. Portretul lui Henric al VIII-lea de Hans Holbein. Hans Holbein cel tânăr, alături de Albrecht Dürer, a fost considerat printre cei mai reprezentativi artiști germani din perioada renașterii nordice. Un desenator remarcabil și un inegalabil portretist. În speranța că v-a plăcut acest episod, voi încheia cu un citat de-a lui Leonardo da Vinci, care spunea că învățarea nu epuizează niciodată mintea. Pe data viitoare!